Hei, salut și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Azi o să vă mini-tutorial, bine zis. Vă învăț cum să faceți mașini UFO. Deci, hai să-i dăm drumul. Prima dată intrăm pe Parallel Space. Așa, aici. Dacă vreți să fac un tutorial cum să vă instalați Parallel Space, să dați un like. Anulează, start, bun. Intrăm. Mergem o dată. Bun. Dăm pe car parking. Bun, de exemplu vrem să facem mașina asta. Dăm așa, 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 așa aici. Așa, scuzați-mă. Bun. Așa. Dăm pe game warning, stați. Exact așa trebuie să fie. Bun. Dăm pe game warning. Game warning. Și dați. Stați. Doamne. Și dăm pe. Da, să-l pun aici chestia asta. Bun, și dăm pe lupa asta de aici. Bun, și scriem minus 10. Dăm o nouă căutare și aici nu apăsăm niciuna dintre astea. Dăm pe astea, nu știu, o să descoper pe viitor ce cu astea. Bun, dăm pe float. Așa, se încarcă. Așa, acum dăm pe creionul ăsta de aici și scriem minus 80. Oh, n-am mers la mașina asta. Încercăm la altă mașină, da? Că în unele cazuri nu prea merge. Da. Bun. Și dăm iar o nouă căutare. Hai mai repede. Și acum dăm pe creionul ăsta și scriem minus 80. Uitați. Și uitați. Hai să-i facem un test. Uitați cum am roțile acolo. Bun. Da. Voi puteți să dați la cel creon minus 60, minus 50. Dacă vreți să aveți mașină de drifturi, așa o să o faceți. Uitați. Da, mașina asta e și prea mare. Bun, și dacă v-a plăcut acest episod, să nu uitați să dați un like și să vă abonați. Eu sunt Ștefan Gamer și dacă v-a plăcut acest video, să dați un like. Pa! Oh, mi-a scăpat telefonul.